Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion! Suntem, iată, din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii august, perioada cuprinsă între 17 până pe 23 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet celor care sunteți deja aici, alături de mine, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare abonare, prin fiecare comentariu frumos, prin fiecare gest de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră generală, dragilor din Scorpion, pentru săptămâna 17-23 august. Haideți să vedem ce avem aici. O energie de aer, foarte mentali. Haideți să vedem și ce anume va pune în mișcare această energie. Ce planetă pune în mișcare această energie de aer pentru dragii mei din Scorpion, săptămâna 17-23 august. Ce planetă pune în mișcare această energie de aer? Soarele. Haideți să vedem, mergem mai departe, cum se va manifesta practic această energie pentru dragii mei din Scorpion. Cu o energie feminină de leu, din Zodia Leu. Interesant, dragilor, voi sunteți foarte cerebrali, foarte raționali, foarte comunicativi, dar în același timp posibil și foarte schimbători. Energia asta de aer vorbește de o perioadă orientată spre gândire profundă, spre mai multă analiză, dorința asta de a vedea lucrurile mult mai clar. Acum, de unde provine, aduce soarele, posibil să aibă legătură chiar cu eclipsa asta totală de soare prin care tocmai am trecut cu toții. De ce? Pentru că vreți să vă afirmați, vreți să vă exprimați într-o manieră mult mai vizibilă. E ceva care vă crește dorința să fiți autentici, dorința de fapt, e ceva care vă dă încredere în voi, vă dă acea voință personală. Și vă dați seama că dacă nu abordați precum această energie feminină din leu, care să știți că e o energie foarte puternică, vă trebuie curaj, posibil să treceți prin situații destul de intense, în care trebuie să fiți puternici, trebuie să fiți creativi, trebuie să aveți un simț clar a ceea ce sunteți voi. Să știți ce să cereți, dar în același timp să fiți conștienți că ceea ce cereți trebuie să și dați, dar să și cereți în egală măsură. E o perioadă foarte bună pentru cei care aveți abilități artistice. E ceva care puteți să idealizați o anumită situație, o anumită persoană, o anumită energie, un pic la extrem. Aici trebuie să aveți un pic de grijă. Trebuie să aveți un pic de grijă, dar într-adevăr e ceva unde chiar vă trebuie curaj, dar nu doar curaj nebun,
trebuie și o inteligență constructivă. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 17-23 august. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem un rege de bâte, zodii de foc se vede clar aici, berbecleu săgetător. Avem un 2 de monede, avem forța, încă o dată, zodia leu și marea preoteasă, surpriza săptămânii. Haideți să vedem. Partea sentimentală se vede foarte bine accentuată în aceasta, atât pentru cei într-o relație, cât și pentru cei singuri. Haideți să clarificăm, te rog, regele de bâte pentru dragii mei din Scorpion. Clarificăm doiul de monede, te rog. Asta să vedem dacă mi-a mai întors runa. Nu. Clarificăm forța. Clarificăm marea preoteasă, te rog. Foarte interesant aici, iar tot de bâte. Ce aveți voi, dragilor, cu zodiile astea de foc săptămâna asta? Clarificăm surpriza săptămânii, te rog. Haideți să luăm conceputul. Partea de muncă. Partea de muncă, să știți că am un 3 de cupe care duce la acest rege de bâte. Un rege de bâte care poate să ne vorbească de o energie la modul fizic, de o persoană, da? Care, posibil sau nu, să aibă legături, sau poate are și nu știți voi, are legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător pe partea asta a muncii. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că e posibil ca voi să fiți... ori să vi se dea să manageriați vreun proiect sau pur și simplu să luați voi decizia, știi ce, ia că mă apuc eu, mă fac antreprenoare, da? Sau există vreun coordonator de echipă care vă inspiră, care vă motivează, sau chiar voi să fiți, mai ales dacă aveți și ascendent pe zodii de foc, mai poate să fie și acest lucru. Dar, așa per general, eu aș spune că există curaj, există inițiativă plecată de unde? De la un 3 de cupe. De la un motiv, o colaborare, o muncă în echipă, ceva care s-a finalizat cu bine, sau pur și simplu la o recunoaștere din partea colegilor, a asociațiilor voștri, a colaboratorilor voștri, ceva s-a consolidat pe partea asta profesională. În altă ordine de idei, aș spune că treiul ăsta de cupe ne mai poate vorbi și de o situație profesională care a pornit de la o colaborare, de la un sprijin din partea unor persoane, din partea unor colegi, care pentru voi vă dă ajutor. De ce? Pentru că vă pune într-o poziție mai favorabilă din punctul ăsta de vedere al vieții profesionale. Că ați avut voi o discuție între colegi sau chiar o veste bună legată de muncă. Oricum, din această situație apare acest rege de bâte, cineva care preia inițiativa, că sunteți voi, că este altcineva, că primiți, ori faceți, ori primiți o propunere sau luați o decizie care începe să pună lucrurile în mișcare pe partea asta a muncii. Că e un proiect nou, că e o colaborare, că e o persoană care vine cu o propunere profesională, nu este deloc o energie pasivă, se vede clar, se trece la acțiune și se întâmplă ceva și cineva deja începe să acționeze. Dacă vorbim de bănuți, aici avem un 2 de monede. De unde? De la un 3 de spade. 3 de spade în această situație îmi spune că, cel puțin în ultima vreme sau recent, nu prea ați stat extraordinar de bine cu bănuții. Posibile pierderi, posibile neînțelegeri financiare,
poate bani pierduți dintr-o greșeală sau pur și simplu, nu știu, a apărut așa o investiție care nu mai aduce rezultatele dorite, poate o frustrare de-a voastră din cauza banilor, un conflict posibil legat de bani, lucru care pe voi vă face să ajungeți la această energie a lui 2 de monede. Adică să analizați mult mai bine ce resurse aveți, ce câștiguri vă intră, să alegeți unde mai merită băgați bani, unde nu. Cert este că gestionarea bugetului va ține cont de 2 priorități posibile. Pe de altă parte, unii dintre voi puteți fi ușor indeciși dacă mai riscați să pierdeți sau vă concentrați vă concentrați prea mult făcând tot felul de comparații. Și mi arată o săptămână în care voi veți cântări în permanență. Veți vrea cumva, chiar dacă aici într-adevăr apare un lucru care nu vă convine, asta e clar din punctul ăsta financiar. Dragilor, eu cred că dezamăgirea de la 3 ăsta de spade, nu știu, ori o dezamăgire, ori o problemă financiară care pe voi v-a obligat să vă împărțiți un pic mai atent bănuții. A fost ori o veste neplăcută, ori o pierdere sau o cheltuială care a cam durut. 2 de monede ne arată totuși găsirea unui echilibru. Cum veți împărți banii, ce trebuie plătiți acum și ce mai poate aștepta. Așa că, după această cheltuială, după această veste financiară neplăcută, voi va trebui să gestionați banii cu mai multă grijă. Asta nu înseamnă că veți pierde din nou, ci mai degrabă o problemă care cere să vă reorganizați mai bine și mult mai înțelept bănuți. Pe partea de relație avem forța. Zodia Leu încă o dată. De unde vine ce să vezi? De la o regină de bâte, altă regină de bâte. Aici avem o rege de bâte, dar parcă să zic că am mai văzut eu undeva, vedem imediat. În ambele cărți mi se repetă Zodia Leu pe partea de relație. Bine, aici putem avea și săgetător sau berbec. Dar regina asta de bâte, să știți că e un personaj, ales că vorbim de relație. De ce? Pentru că are multă pasiune, are multă energie, are multă căldură, are multă inițiativă și are un entuziasm, vrea să iasă în evidență, vrea să fie acolo în centru atenției. Poate că e cineva care ar vrea ca voi să fiți mai deschiși, mai creativi, poate să reprezinte chiar partenerii voștri, lucru care duce la forța. Forța ce înseamnă? Voi, nu știu dacă această energie sau voi o să vă regăsiți, dar ce pot eu să vă spun este că voi veți încerca să abordați orice fel de conflict, orice fel de tensiune în cuplul vostru, cel puțin în această săptămână, cu răbdare, cu blândețe. Veți discuta calm orice problemă care ar putea apărea în cuplu. Poate veți arăta afecțiune, sprijin, dar pe de altă parte, unii dintre voi ar putea să evite discuțiile dificile, ceea ce aici ar trebui să aveți un pic de grijă. De ce? Pentru că e foarte multă energie de foc. Foarte multă energie de foc și voi, dacă veți încerca să evitați anumite discuții care pe voi vă irită posibil, să obțineți contrariul. De ce? Pentru că ajungeți să vă sacrificați prea mult pentru
partenerii voștri, în felul acesta uitând de propriile voastre nevoi și necesități. Acum nu vreau să fiu nici, eu am spus, și partea. De fapt, e o energie care merge în două direcții. Pentru că aici, după cum bine vedem, forța e reprezentată de această elfă care încearcă să facă, să stea și pe cal, să-l țină pe loc, dar să tragă și cu arcul. Și acest cal trebuie să o asculte, pentru că săgeata își va atinge ținta doar dacă acest cal stă nemișcat. Da? Sunteți într-o săptămână în care încercați să îmblânziți animalul din voi, metaforic vorbind. Acum, dragilor, haideți ca să nu nici să vă creez o stare așa de ce a vrut asta să spună. Deci, aici, într-adevăr, e foarte multă energie de foc care poate să aducă în relația voastră multă pasiune, multă inițiativă, multă acțiune, o energie, cum să spun eu, care vorbește despre atracție puternică, dar în același timp și despre control. Pentru că nu este neapărat o combinație liniștită sau rece, nu, nici pe departe. E mai degrabă o relație în care există chimie, există atracție, există dorință, e foarte multă energie între voi doi, dar cineva cumva trebuie să știe să stăpânească această energie. Pentru că involuntar poate duce la conflict. Asta de fapt vreau să spun. Asta e partea aia mai, să zicem așa, mai puțin plăcută. Că de multe ori când e prea mult foc, nu, ce se poate întâmpla? Iese un incendiu. Da? Așa că tocmai de aceea avem aici, nu? Inteligență, raționament, în așa fel că unul să știe când să lase de la el, când să se pondereze, pentru că alminter iese cu scântei. Acum, cei care sunteți singurei, avem Marea Preoteasă. De unde vine ea? De la un rege de monede, dar și de la un 5 de spade. Știu dacă zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, cunoașteți pe cineva sau poate chiar voi aveți lună, Venus sau ascendent în aceste zodii de pământ. Dar nu știu dacă ați fost angrenați într-o situație conflictuală cu altcineva, dar sunt lucruri pe care voi nu le știți. Sau sunt informații pe care încă nu le dețineți, puteți să le gândiți, dar încă nu le dețineți cum trebuie, cei singurei. Acum, putem să nu vorbim neapărat de un conflict pe față, aici putem vorbi, aș vedea mai mult ca un avertisment. De ce? E o situație în care cineva, într-adevăr, poate încerca ori să aibă ultimul cuvânt, ori să câștige o discuție, ori să obțină un anumit avantaj, chiar dacă celălalt nu are nimic de câștigat din toate aceste lucruri. Toate astea duc la Marea Preoteasă. E cineva care nu spune totul. Există o intenție care nu este exprimată încă. Există o informație pe care această persoană nu o dezvăluie sau pur și simplu, nu știu, e ceva ce voi încă nu știți. Așa că pentru cei care sunteți singurei, eu nu aș spune neapărat vine un conflict, ci mai degrabă cred că apare această persoană sau apare această situație în care nu toate intențiile sunt la vedere. Nu tot ceea ce se spune trebuie luat ca și valoare declarată. Da? Luat ca atare. Da? E ceva care nu se spune. Și e posibil ca instinctul vostru să observați că ceva nu se leagă. Chiar dacă nu aveți toate dovezile, e posibil ca voi să intuiți. Și poate să nu intrați în jocul acesta. Da, și e într-adevăr, pentru că aici avem un 5 de bâte. Avem, ce să vezi, mare grijă în această săptămână. Surpriza săptămânii o reprezintă acest rege de monede, care, ce să vezi,
tocmai are ceva ascuns. Avem luna, nu știu, zodia Pești, dacă vă spune ceva, zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici avem clar un 5 de bâte. Dragilor, în special cei singuri, se poate aplica și la ceilalți, dar în special cei singuri. În spatele unei persoane care va apărea în această săptămână sau unei situații unde vedeți că lucrurile sunt confuze, sunt neclare, apare o posibilă tensiune sau o posibilă concurență, este personajul din această situație, regele ăsta de monede. Nu știu dacă are legătură, m-am mai spus, cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn sau chiar Pești. Dar există într-adevăr această persoană care nu va spune tot ceea ce gândește, care poate provoca o situație tensionată sau pur și simplu o discuție inutilă, dar să știți că este cineva care se bazează foarte mult pe poziția sa strategică, pe poziția sa materială. Nu știu, intuiția îmi spune că e vorba de aceeași persoană care s-a nimerit la cei singuri, dar cum este o lectură general colectivă, eu aș spune despre faptul că se menține această neclaritate, aveți grijă în această săptămână. E posibil să fie o situație în care să fie implicate mai multe persoane, există interese diferite și nu se va spune totul pe față. Dar acest personaj, acest rege de monede are o anumită greutate. Clar este cineva important în lectura voastră și faptul că apare de 2 ori, asta eu nu prea cred în coincidențe. Dar aveți grijă cu acest personaj care va apărea în această săptămână. Bun, haideți să vedem și mesajul final pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru săptămâna 15-23 august. Mesajul pentru voi. Și bineînțeles, cum să nu mergem pe aceeași energie de foc, avem o lună nouă în Săgetător. Se pare că norocul va fi de partea voastră. Ei, și aici de ce e interesant? Pentru că, după cum bine știm, o lună nouă în Săgetător, asta îmi poate vorbi de ceva nou, ceva care îți va deschide orizonturile. Dragii mei, indiferent, mesajul ăsta este foarte frumos pentru voi. De ce? Pentru că, mai ales după ce am văzut și surpriza săptămânii, eu aș spune așa, se deschide o oportunitate favorabilă vouă, iar lucrurile chiar pot să iasă în avantajul vostru, chiar dacă la început poate situația pare neclară sau tensionată. Eu aș spune mai degrabă, nu știu dacă e vorba de un noroc picat așa din cer, cât mai degrabă o ușă care se deschide, o șansă bună sau o întorsătură favorabilă vouă. Așa că mesajul acesta de final cu luna nouă în Săgetător și cu norocul ăsta care e de partea voastră, e ca și cum ar spune, nu vezi încă tot tabloul, dar asta nu înseamnă că rezultatul nu poate fi favorabil pentru tine. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această nouă săptămână de august. Eu vă mulțumesc de sigur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, liniștea, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.